sunt eu de acum, suntem la... Stau la ecran multiplayer cu locație, n-am făcut o filmare, dar nu putem să o lansăm pe YouTube. Pentru că are 17 minute. Trebuia doar 15, maxim 15. Mamă, și era o distracție la minerit, la alea. Băga mea și... Da, o să facem iară o distracție foarte tare. Și vă promit că acum nu mai greșim. Băga mea și... Cum ești altul? Cu mine? Acum o să facem armură, una. Lasă. Unde ești, Lucacio? Da. Călătoare. Așa o să... Unde e eu? Scuze, nu mă omoră. Prietenul meu, Lucațiorica, nu și mă omoară. Mi-e frică de el, zău. Uite, bă, acolo vreau să pun asta, Diti. Bă, nu uita la mine, mirocule. Bă, dar nu poate cine să fac nimic. Ia trai. Da. Câtă? Bă, câtă piatră ai, mă, prostule? Piatră, n-am, mă, n-am. Poți să-și cai? Mai bine și eu. Cărbune, lemn, ești de la aia. Îmi pare rău că s-a terminat, Îmi pare rău că s-a terminat. Și acum îmi fac armură de argero. Îmi pare rău că s-a terminat, că am căcat. Poate. Așa să. Bă, dăm șosă. De ce nu merge? Bă, tu iei aerul, Mă mor, mă, lua și tot aerul, nu. Unde l-ai, mă, că îl bag și pe sus? Ia prin orașe, plimbă cu alții, are și saverații. Se mute.
locațion? Minerit. Ești la minerit? Nu. De unde ești? Auto merge sistemul. Eu nu vreau ca să sistem cu ea de mâncare, vezi? Cam ea. Săgețul ăsta de Vreau să ce? dau cu cop. Îți dădui toporul și alem. Ce sistem e asta? Și alem. Apasă pe, vezi unde e butonul ăsta? Aha. Dă mâncare, vezi? Ce mâncare dă? Apasă pe el. Bă, doamne. Ia uite, o lua eu. Domn. Da? Aaaa, ce miște. Vezi ăsta? Ce foame? De greș. Și armură iară! Da. De ce să nu mai faci? Era aerul meu! Și al meu a fost. Mă și ia... De-mi acum, hai. Eu am topor. Zicea vreo drept care zicea vreo. Am decât tot toporaș. E fă și ea! Un toporaș și e pe roșu. Zombie! Unde e o căcatul? Bă, mor, mă. Scuze, bă, nu se n-au... Bă, eu nu mor răi. Omor purcei lume. M-a dus să omor un păianjen. Uite, bă, ce vine, nu lasă să lucrez. Ia să Bă, uite. să nu zici, mă omoră păianjenul. Nu dacă mă să fac ce. Uite, mă, mi-a băut și creeperul din casă. De ce? Păianjen și arcași pe mine. Urcă-te, hai. Deci nu să crezi. Unde bă unii creeper-ul? Fugi, intră în casă! Oh, oh. Vezi ce sunt? Vezi că am și eu două ațe. De-te mai piticul! Unde e piticul? În comna ăsta! Dă-i omorul, culcă-te! Culcă-te! Căzu jos. Mama mea, dă-i culcă-te patul ăsta! Culcă-te, mă, născă! Nu-i de mult! O, mă, ce-ai? Culcă-te mâine! Faci-le mătii! Bă, dacă ești nebun, mă, Bercea, bă, Bercea. Bercea. Primitoare. Aveam plasmă mare, bă. Dispare. Mută tot în cale. Să primitoare. Yeah. Nu te ia, nu te ia, nu te ia. Să-i cale. Mută acum, mă, să acum un pis de ei. Da. Bă, să ne uităm la minute, bă. Eu nu mai filmez, Mi s-a spart toporul ăla, cu toporul. să-mi bag piciorul cu ăsta, mă. Bă, mi s-a spart și ăla în tua. Bă, lasă-mă, mai, bă. Bani de cu 15, îți trebuie. N-au 15.
Ce beși face acum? Deci, oameni buni, am un beșinos lângă mine. Spar cu târnă copilul meu. Să se munte, nu să zboare. Care haine e multe. Serios, cât ești de prost, dacă ta oară vezi că n-are rost. Tot ce minciună știi pe de rost, că-i fată bună, a fost 4 dimineața, intră în casă, lasă circul, nu mai strica că trezești toată strada scara. Ți-aduc o pernă, ai loc pe canapea și vorbim mâine despre culpa ta iubită, că prea să înțelegi cât poate fi de nenorocită. Că știi de atâta timp n-ai zis măcar o dată, ți-am făcut rău, dar de data asta cred că iubirea-i doar în cap. Ce faci, bro? Dacă ea te-a schimbat, că te cunosc de când eram copii. Sincer, ești altcineva în fiecare zi. Lasă, lasă să zboare, că așa sunt ele, însărcătoare. Lasă, lasă să zboare. Dar ba, piciorul fac de asta de război. Ce dracu cu asta? Dacă te nu trebuie acum, da, aminte când o fi. Telefonul ea nu răspundea, se îmbrăca și se machia, se aranja. Unde crezi că pleca? A, da, la prietena ei, doarme la ea, o cunoști. Ești orb, sau ce mai vrei, că vorbesc faptele locului. Când tu ziceai că la voi e imposibil, dar dacă de mâine o ierți, ajungi iar invizibil. Incredibil, care credeai că mama copiilor tăi nu vedeai, că ești terminat și tot o iubeai. Dacă tu ziceam, tu mă credeai, încerc să te ajut pe fratele. Mi-am dat până cum ești altul. Tu pe patul. Așa, oameni buni. Păi lasă să se mute. Că îți face o favoare. O favoare mare. Lucațion, unde ești? Unde sunt? Acum se termină al doilea episod sau